Astăzi vreau să-ți arăt un alt model ajurat, un model care este pe gustul meu, face parte din categoria modelelor ajurate mărunte, le spun eu, și foarte versatile. Și am să-ți dau câteva exemple. Poate fi folosit pe un croi simplu, făcut pe toată bluza, cum am făcut eu pe ceai verde, ori îl poți aplica doar pe mânecă, indiferent de croi, cum am făcut la bluza lenuș. Aici am găsit o fotografie pe Pinterest, un croi simplu cu anchior. Este folosit într-adevăr un alt model, dar și acesta merge folosit cu succes. Am primit o fotografie de la o fată care mă urmărește și a folosit croiul de la pinul verde, dar a pus în partea de jos și pe mânecă exact acest model. Îl poți folosi pe bordura mânecii, pe bordura cardiganului, a bluzei. Oricum, după imaginație, îl poți folosi pentru bluze de vară, bluze de iarnă, pe absolut orice croi. Îmi place că este foarte simplu, nici măcar nu ai nevoie de schemă, ba chiar schema te poate încurca mai mult. Tot ceea ce trebuie să reții este modelul care se face pe 5 ochiuri. Da, deci vom repeta acest model și pentru separare vom folosi un ochi pe dos. Deci raportul meu este format din 6 ochiuri, voi monta un multiplu de 6 plus încă unul pe dos pentru simetrie plus 2 de margine. Dacă vrei să lucrezi circular, vei avea nevoie de un multiplu de 6 ochiuri plus minus un ochi în funcție de cum obișnuiești tu să unești lucru când începi să tricotezi circular. La acest eșantion eu am folosit un safran și l-am lucrat cu andrele numărul 3. Pentru astăzi am folosit 4 fire foarte subțiri cuplate din merino. Am început aici câteva rânduri de punct leneș. Am lucrat pe andrele 3 și jumătate, deci eu acum sunt pe fața lucrului. Da? Recunosc, am firul de la montat. Hai să pun un marcator să poți observa mai repede când sunt pe fața lucrului, când sunt pe dosul lucrului. Și primul rând de model este pe dosul lucrului. Deci dacă la punctul leneș am lucrat toate rândurile cu ochiuri pe față, atât pe fața lucrului cât și pe dosul lucrului, pentru model încep pe dosul lucrului doar cu ochiuri pe dos. Ochiul de margine luat în nelucrat, ochiuri pe dos. Acesta este primul rând de model. Termin rândul, ochiul de margine mereu pe dos sau mereu pe față. Acesta este rândul numărul 2, rândul pe care voi face modelul în sine. Ochiul de margine luat în nelucrat și primul ochi îl lucrez pe dos, da, pentru separarea rapoartelor de model. Tot ce trebuie să reții la model este că începe cu 2 ochiuri lucrate împreună cu orientare spre stânga, jeteu, ochi pe față, jeteu, următoarele 2 le răsucesc și le dau orientare spre dreapta. Acesta este tot modelul. Ochi pe dos pentru separare și repet, 2 împreună spre stânga, jeteu, față, jeteu, 2 le răsucesc și le lucrez împreună spre dreapta. Ochi pe dos pentru separare, reiau modelul. 2 spre stânga, jeteu, față, jeteu, 2 spre dreapta. Repet modelul. Dacă vei lucra circular, orientarea ochiurilor rămâne aceeași, doar că va trebui să răsucești primele 2 ochiuri lucrate împreună și vei lucra ultimele 2 așa cum se află pe andrele. Da, ultimul raport al meu, jeteu, față, jeteu, lucrez împreună, termin rândul
Ochi pe dos, pentru simetrie, ochiul de margine. Următoarele două rânduri voi lucra ochiurile așa cum sunt. Rândul 3. Ochiul de margine luat nelucrat, 1 pe față, 5 pe dos. 1, inclusiv jeteul, 2, ochiul pe față, 3, jeteu 4, scăderea 5. Ochi pe față. 1 pe față, 5 pe dos. 1, 2, 3, 4, 5. Termin rândul cu ochi pe față, ochi de margine. Încep rândul numărul 4 și voi lucra tot ochiurile așa cum se află pe andrele. Ochi de margine, dos și de data aceasta 5 pe față. Dos, 5 pe față. Termin rândul, am avut 5 pe față, ochiul pe dos, ochiul de margine. Reiau de la rândul numărul 1, pe dosul lucrului, toate ochiurile pe dos. Ochi de margine, toate pe dos, da? Inclusiv ochiul de separare. Mereu la rândul numărul 1 vom fi pe dosul lucrului cu toate ochiurile pe dos. Pregătim ochiurile pentru următorul rând în care vom face modelul în sine. Iarăși sunt la rândul 2 unde trebuie să fac model, dar de data aceasta vreau să intercalez aceste modele. Iar ca să intercalez, voi începe cu jumătatea stângă a modelului. Ochiul de margine nelucrat, nu mai am ochi pe dos. Voi face ochi pe față, jeteu, 2 împreună, da, am luat jumătate de model și l-am lucrat la început de rând. Fostul ochi pe față devine ochi pe dos, ochiul de separare și acum încep același model. 2 spre stânga, jeteu, față, jeteu, 2 spre dreapta. Fostul ochi pe față, ochi de separare, ochi pe dos. Repet până la final de rând, ochi pe dos și voi termina cu partea dreaptă a raportului. Exact ce am făcut până aici, ochi pe dos, 2 împreună spre stânga, jeteu, ochi pe față și am terminat ochiurile. Pe dos și iarăși 2 rânduri lucrez ochiurile așa cum sunt. Primul rând după model, deci acum încep ochi de margine nelucrat, 3 pe față, jumătate de raport, 3 pe dos, pardon, 1 pe față. De aici 5 pe dos, unu pe față. Până la final de rând 5 pe dos, 1 pe față și la final de rând termin cu jumătate de raport. 5 pe dos, 1 pe față, 3 pe dos. 3 pe dos, ochiul de margine. Am zis că 2 rânduri lucrăm ochiurile așa cum sunt, deci și pe fața lucrului voi avea ochi de margine 3 pe față, 1 pe dos, 1 pe dos, de aici 5 pe față, unu pe dos. Da, deci 5 pe față, 1 pe dos până la final de rând, iar la final voi avea ochi pe dos, 3 pe față, jumătate de raport, ochiul pe dos și încep iarăși
pe dosul lucrului, rândul numărul 1, toate ochiurile pe dos, da? Pregătesc ochiurile pentru următorul rând de model. Și deoarece am spus că voi intercala mereu acest model, mă uit, primul a fost început cu ochi pe dos, raport întreg, a doua oară când am făcut model, am început cu jumătate de raport, da? Cu ochi pe față. Deci acum încep un rând cu raport întreg, ochi de margine și unul pe dos. Deci tot ce am de făcut este ca pe un rând, pe dos, primul rând, să pregătesc ochiurile pentru model, deci toate rândurile vin pe dos. Rândul numărul 2, rând pe față, fac modelul, 3 și 4, dos și față, lucrez ochiurile așa cum vin. Iarăși rând pe dos, încep cu toate ochiurile pe dos, pregătesc modelul și am grijă ca mereu să intercalez acest model. Odată încep cu raport întreg, odată cu jumătate de raport. Atunci când doriți să intercalați modelele, vă puteți mereu controla raportându-vă la mijlocul modelului, respectiv ochiul pe dos care separă modelul. Eu sunt acum pe un rând în care intercalez modele, am lucrat ochiul pe dos, am făcut modelul și separ cu un ochi pe dos. Ochiul pe dos vine întotdeauna pe mijlocul modelului. Da? Lucrez mai departe model, am două împreună jeteu, ochiul pe față reprezintă mijlocul modelului. Este întotdeauna pe fostul ochi pe dos. Deci față, jeteu. Două spre dreapta. Separ cu un ochi pe dos, da? Întotdeauna deasupra celorlalte. E un fel de a vă controla, să vedeți dacă faceți greșeli sau nu. Gata și eșantionul meu pe care am folosit fir din lână și așa cum mă așteptam, îmi place tare mult cum arată și pe fire din acestea pufoase. Acum, după ce ai terminat eșantionul, nu-ți rămâne decât să îl speli, îl lași să se usuce, iei măsuri, faci calcule și spor la treabă.